Și bine ați venit la canalul meu. Like și subscribe. Hai să începem, că și eu sunt alături de el. Acest canal este primul Adică videoclipul ăsta am vrut să zic. Da. Îmi dai și mie puțin? Ia uitați, fraților, cum și-a numit vărul meu. Unde e ciocanul ăla mare? Uite. Bossul suprem. Șmecherul Raul. Unde vrei să-ți faci casa? În video ăsta? Acolo vrei? Îmi iau... Stai să văd eu. Sau Încă mai... Ăsta de la Google? Da. Wow! Vrei să-mi filmăm acum cu fața? Arată Google. A, nu. Stați că sunt transpirat. Nu vă arăt. Că sunt transpirat ca seara. Ce căldură. Nu, am murit! Scuze. Scuze. Stai. N-am văzut. Bine? Bine. Uite, asta e baza. Hai mă, pe la umbră, ce face? Stai că mă tragi. Fraților, mă scuzați că am lipsit atâta de pe YouTube, ba mâine promit că am videoclip cu Raul. Un like și la el și la mine. Mă auzi? O să pun canalul de la YouTube al meu în descriere, să-l aveți voi. Da, dar unde ai căzut tu? Oare unde ai căzut? Dă-mi, să-ți arăt eu. Unde ai căzut? Uite aici. Unde? Scuzați dacă zic unde, dar m-am Unde? Unde? Stai. Pickaxe-urile astea am eu nevoie mai mult. Da, Și de se aici știe de unde a luat pickaxe din Nether. Da. A fost în Nether. Da. Pe acolo poți să găsești. Stai să văd. Uite, du-te și la portal să-i arăți, că după aia zice că... După creativ. Du-te, că după aia zice lumea că după creativ vrei. Așa, stai. N-am nimica. Scuzați-mă. Mâine filmați Roblox. Eu da. O să vă arăt... Da. Ce avem noi pe Rivals și Sârița. Da, avem Spear. Ba, mă scuzați că m-am arătat pe mine. Ba, mâine nu o să filmez eu, o să filmeze Raul, ba, o să vedeți și perspectiva mea. Uite, bagă ăștia. Vrei să-mi vadă lumea și perspectiva mea așa? Da. Zău. Poți zău. Da. Mi-am pus alea de... Să vă arăt. Eu arăt ca un rege în jocul ăsta, că e cum să... Așa, da. Ba nu acum. Stai un pic ca să mă dau pe creativ. Stai că nu știu cine a dat. Uite ce puteam eu să fac. Putem să cad acolo, uite zombie. Uite, putem să cad în aia. Că mai am căzut o dată de m-am dat pe creativ. Scuzați-mă. Opa, așa. Uite. Da, nu. Face 3, bun. Îți dă perle. Stai un pic ca să fac aici. Nu. Uite cum am înțeles. Ești băruțul meu. Știi ce sunt eu cu Raul? Veri suntem. Primari. Amândoi suntem primari. Ne-a făcut mama și tata. Ia, ce-mi dai? Dacă nu dai ceva bun, o să încep să-mi capțui. Hai. I-am prăpădit. De acolo îmi drapă ceva. Mi-a dat... Tu știi? Că da, eu aici. Ce șorți am filmat, ba nu îl pot să Uitați-vă ce are domnul. What? Ce are mână? Wow, îl bate pe internet. Oh my god. E văzut în fața lui. Pleacă. Ajutor.
când mergem înapoi. Și ceva din aici. Fa, reclamă. Stați. Noi filmam pe telefon. Nu. Nu, Raul, nu mai oprim filmarea. Ca să nu fie așa lung cu ecran. Scuzați ecran. Că e tempura. Scuzați-mă, vă rog eu frumos, iertați-mă. Iertați-mă de data asta că Gata, promit du-te dacă mai afară fac. din el. Promit că nu o să mai fac. Dar ești văzut doar Gata, du-te. puțină inimă. Scuzați-mă, vă rog eu frumos. E și el mai la început. Sunt și eu la început. Prima dată când filmez. Da, mai poți. Da, mă bag să mă culc. Vrei să se încheie aici? Nu. Ce frumoasă zi! Ce-a visat? Gugu! Cel mai bun la efecte natural. Salut! Scuzați-mă pentru asta. Are 2-3 capace de știu ca iftima și gata. Mai știu. A postat sneak lecții de viață. A intrat iară? A întrebat, a reacționat. Aia sunt gravidă? Da. De ce? Scuzați-mă. Sunt... O să-mi filmez și short. Da, intră care am postat ca să Poți să închizi dacă vrei. dați fraților. Pa, pa! Like și Like și subscribe. subscribe și cobruțelul de abonare. Pa! Pa!